O să spun acum despre carte, dar nu despre carte, ea cum ar fi, despre povestea care este și despre capitole mă refer. Am văzut la cartea a doua, dar încât și la prima carte, când mai aveam vreo 10 capitole, cam pe la 38, ceva de genul, da, 38 sau 36 pe acolo, nu știu exact dacă erau 10 capitole sau 8, dar am văzut la carte că capitolele cumva pe la sfârșit, dar acum nu știu dacă e la sfârșit și la cartea asta, eu am ajuns la capitolul 31 și am văzut că, da, deci chiar o să vă arăt, deci asta e 1, 2, 3. Deci cam am văzut că capitolele astea sunt așa de mici încât pot să citesc mai multe și da, pentru cine treabă, pentru ce ajută aceste căști, căștile astea mari. Bine, am și căștile care sunt astea mici, dar astea sunt pentru muzică, ca idee. Da, am mai făcut clipul cu muzică și da, nu mai pot să mai fac. Nu mai pot să mai fac pentru că da. YouTube-ul are regulile lui și dacă nu le respectăm, pedeapsă primim, deci ca idee. Căștile astea mă ajută pe mine, gen acum eu o să vorbesc cât de cât mai tare pentru că am și urechile înfundate și am noroc că nu tușesc acum în momentul ăsta. Am și urechile înfundate, am și căștile și efectiv mă ajută să nu mai aud nimic. Deci nu mai aud nimic. Deci dacă mă strigă cineva, nu aud nimic. Și da, și pentru gălăgia de afară, și pentru televizoare, și pentru tot felul, numai ca să n-aud, deci, ca idee. Și cine zice cum citesc eu, în cazul în care nu aud, deci cum citesc eu, cartea sau capitolul la care sunt, dacă eu nu aud. Eu, când citesc un pic mai tare, gen așa cum vorbesc și acum, pentru că, da, eu nici la răceală nu mă aud, chiar dacă am urechile înfundate, dar cât de cât mă ajută ca să scap de zgomotul de fundal. Deci, da, cam asta este și la capitole. Pa!